Te-ai întrebat vreodată cum uneori, fără nicio explicație logică, pur și simplu știi ce să faci? Sau cum ai o presimțire că ceva nu e în regulă și se dovedește că ai avut dreptate? Acea voce interioară, acel impuls inexplicabil care îți dictează drumul chiar și atunci când rațiunea tace, este ceea ce numim intuiție. Aceste momente inexplicabile ne conduc către o întrebare fascinantă. Este mintea noastră un al șaselea simț? Ce este de fapt intuiția? E doar o înlănțuire subconștientă a cunoștințelor noastre sau poate ceva mult mai profund, un simț ascuns, capabil să perceapă lucruri dincolo de rațiunea obișnuită? De-a lungul istoriei, marii gânditori, oameni de știință și chiar oamenii obișnuiți au reflectat asupra acestui fenomen. E intuiția ceva real sau doar un proces al imaginației noastre? Cum reușim să percepem uneori viitorul sau să facem alegeri corecte fără să avem toate datele disponibile? Știința modernă ne oferă răspunsuri surprinzătoare, iar poveștile celebre despre intuiții uimitoare ne fac să ne punem și mai multe întrebări. Rămâi aici să dezbatem împreună 3 cazuri celebre în care intuiția a fost un semnal care a făcut diferența dintre viață și moarte. În acest video vom explora ce se știe cu adevărat despre intuiție și dacă mintea umană poate fi considerată un al șaselea simț. Vom pune în discuție dovezi științifice, vom analiza cazuri incredibile și vom deschide ușa unei dezbateri care ar putea să schimbe felul în care înțelegem percepția umană. Hai să începem! Intuiția este adesea descrisă ca fiind o cunoaștere fără raționament conștient. Practic este sentimentul că știm ceva fără să știm exact cum am ajuns la această concluzie. Este ca un fel de ghid interior, o voce tăcută, care ne spune ce să facem sau ce să evităm, uneori fără să putem explica motivele. Psihologii susțin că acest fenomen se bazează pe procesele rapide și inconștiente ale minții, care colectează și procesează informații mult mai rapid decât gândirea rațională. Dar este intuiția pur și simplu rezultatul subconștientului care pune cap la cap informații din experiențele noastre trecute? Sau există ceva mai profund, mai misterios, care ar putea să explice aceste momente de claritate bruscă? Ca să ne pună și mai mult pe gânduri, hai să începem cu cele 3 cazuri celebre de intuiție. Premonițiile lui Abraham Lincoln. Se spune că, puțin timp înainte de asasinarea sa, Abraham Lincoln a avut un vis tulburător în care s-a văzut într-un sicriu plâns de mulțimea din Washington. Această intuiție a fost relatată de mai mulți martori și a fost considerată un semn premonitoriu. Lincoln a simțit în mod intuitiv că moartea sa era iminentă, dar a refuzat să facă modificări în programul său, de teamă că ar putea să pară lași. Scufundarea Titanicului. Unul dintre cele mai discutate cazuri de intuiție este cel al unora dintre pasagerii de pe Titanic. Au existat mărturii conform cărora cei mai mulți oameni au avut presimțiri legate de tragedia ce urma să aibă loc. Unii au decis să nu se mai îmbarce, simțind că ceva rău urma să se întâmple. Printre aceștia se numără și Morgan Robertson, autorul unei cărți numită Futility, care a descris scufundarea unui vas aproape identic cu Titanicul, cu ani înainte de dezastru. Întâmplările de la World Trade Center. În urma atacurilor din 11 septembrie 2001, s-a raportat că un număr surprinzător de mare de oameni nu s-a prezentat la muncă în acea zi, spunând că au avut un sentiment inexplicabil că trebuie să rămână acasă. Unii dintre acești oameni au relatat că au avut visuri sau presimțiri care i-au determinat să-și schimbe rutina zilnică. Hai să vedem, este mintea un al șaselea simț? De-a lungul timpului, oamenii au avut multe ipoteze despre existența unui al șaselea simț, o capacitate supranaturală care depășește cele 5 simțuri obișnuite, anume vederea, auzul, mirosul, gustul și atingerea. În această teorie, intuiția este văzută ca o formă subtilă de percepție extrasenzorială, un simț ascuns al minții care ne permite să
să captăm informații dincolo de limitele conștientului. Cercetătorii au încercat să descopere dacă această capacitate este reală sau doar o fantezie. Psihologii cred că mintea noastră procesează cantități imense de informații în mod inconștient, ceea ce ne face să luăm decizii rapide fără a analiza fiecare detaliu conștient. Practic, este un sistem sofisticat de avertizare timpurie. Cu toate acestea, unii cercetători au avansat ipoteza că intuiția ar putea fi mai mult decât atât. Intuiția a fascinat umanitatea de-a lungul secolelor, fiind adesea învăluită într-o aură de mister și magie. Filozofii, psihologii și oamenii de știință au încercat să-i dezlege secretele, iar rezultatele sunt la fel de surprinzătoare pe cât sunt de provocatoare. Unii susțin că intuiția este o formă rafinată de cunoaștere, o cale directă către adevărurile ascunse ale lumii. Alții o văd ca pe un simplu rezultat al experiențelor și proceselor cognitive, un produs al minții noastre, fără nimic supranatural. În filozofie, intuiția a fost mult timp considerată o formă de cunoaștere imediată, neintermediată de rațiune. Filozofi precum René Descartes au văzut-o ca pe o modalitate prin care putem accesa adevărurile fundamentale ale existenței. În contextul modern, intuiția a devenit subiect de cercetare în diverse domenii, inclusiv în neuroștiințe, psihologie și economie comportamentală. Termeni precum decizii intuitive sau gândire intuitivă sunt folosiți pentru a descrie procesele mentale care ne permit să luăm decizii rapide și de multe ori corecte, fără o analiză detaliată. Acum să vedem, este intuiția de încredere? Deși aceste exemple sunt fascinante și par să susțină ideea unui al șaselea simț, realitatea este că intuiția nu este întotdeauna de încredere. Așa cum există cazuri de intuiție care s-au dovedit a fi corecte, există și nenumărate exemple de intuiții false care au dus la decizii greșite. Acest lucru se datorează faptului că intuiția este influențată de mulți factori, inclusiv de fricile, prejudecățile și dorințele noastre inconștiente. Mintea umană poate crea presimțiri care sunt doar rezultatul unei interpretări greșite a informațiilor. Un alt aspect de luat în considerare este fenomenul efectului de confirmare, prin care oamenii tind să își amintească doar cazurile în care intuiția lor s-a dovedit corectă și să le uite complet pe cele în care au greșit. Haideți să vedem cum funcționează mintea în contextul intuiției. Creierul nostru este un organ extraordinar care funcționează pe baza unor rețele neuronale complexe. Aceste rețele sunt capabile să proceseze informații la un nivel foarte profund, făcând legături și identificând tipare mult mai repede decât putem face conștient. Aceasta este baza intuiției, care apare atunci când creierul detectează un tipar sau o corelație pe care nu o putem exprima rațional. Și acum să vedem câteva dovezi științifice despre intuiție. Există o mulțime de studii care au încercat să înțeleagă mecanismele din spatele intuiției. Cercetătorii de la Universitatea din New South Wales au descoperit că oamenii pot lua decizii intuitive bazate pe informații subtile pe care nu le conștientizează complet. Un studiu din anul 2016 a arătat că participanții erau capabili să facă alegeri corecte pe baza unor stimuli vizuali periferici pe care nu îi conștientizau la nivel rațional. În acest sens, intuiția funcționează ca o prelucrare rapidă a unor fragmente de informație care ne scapă la prima vedere. De asemenea, o cercetare realizată la Universitatea din Iowa au demonstrat că oamenii pot simți inconștient un pericol iminent înainte de a deveni conștienți de acesta. În cadrul experimentului, participanții au fost puși să joace un joc de cărți, iar unii dintre ei au început să simtă că anumite cărți erau periculoase, mult înainte de a deveni clar din punct de vedere rațional. Aceasta sugerează că, în anumite cazuri, mintea noastră procesează rapid semnale subtile care ne avertizează de pericole.
Însă trebuie menționat că, în ciuda acestor studii, intuiția rămâne un fenomen extrem de subiectiv. Chiar dacă există dovezi că mintea poate procesa rapid informații inconștiente, nu putem spune că aceste intuiții sunt întotdeauna corecte sau de încredere. Pe lângă cercetările menționate mai sus, au fost realizate mai multe studii pentru a evalua acuratețea intuiției. Unul dintre cele mai citate este un studiu efectuat de către Gary Klein, un psiholog care a studiat cum profesioniștii din diverse domenii, cum ar fi pompierii sau piloții, iau decizii intuitive în situații critice. Klein a descoperit că, în multe cazuri, intuițiile acestor experți erau extrem de precise, bazându-se pe ani de experiență și pe capacitatea lor de a recunoaște modelele subtile în situații complexe. Pe de altă parte, cercetările lui Daniel Kahneman, laureat al Premiului Nobel, sugerează că intuiția nu este întotdeauna fiabilă, mai ales atunci când este vorba de decizii care implică incertitudine sau informații incomplete. Kahneman a demonstrat că mintea noastră este adesea predispusă la erori sistematice în gândire, chiar și atunci când ne bazăm pe intuiție. Argumente împotriva intuiției ca al șaselea simț. Criticii ideii de intuiție ca al șaselea simț argumentează că tot ce face intuiția este să exploateze experiențele și cunoștințele acumulate de-a lungul vieții. Este un proces rapid de recunoaștere a tiparelor, dar nu implică niciun element supranatural sau extrasenzorial. În acest sens, intuiția nu este mai mult decât un mod eficient de a procesa informațiile deja existente în mintea noastră. Argumentele în favoarea intuiției ca al șaselea simț. Pe de altă parte, susținătorii ideii că intuiția este un al șaselea simț cred că aceasta oferă acces la un nivel de cunoaștere care nu este disponibil prin alte mijloace. Deși nu este înțeleasă pe deplin, intuiția ar putea fi considerată o modalitate de a percepe informații subtile care scapă conștiinței noastre normale. În acest sens, mintea ar putea funcționa ca un al șaselea simț, capabilă să capteze semnalele sau vibrațiile subtile din mediul înconjurător. Deci, ce putem concluziona despre intuiție? Este mintea noastră un al șaselea simț? Răspunsul este complex. Deși există dovezi că intuiția poate fi un instrument puternic în anumite situații, în lumea științifică aceasta nu poate fi considerată o formă de percepție extrasenzorială. Mai degrabă este un proces subconștient care se bazează pe experiențele și cunoștințele acumulate de-a lungul timpului. Ideea că intuiția ar putea fi un al șaselea simț este una captivantă și veche. Oamenii au asociat mult timp intuiția cu abilități extrasenzoriale, ca și cum ar fi o cale misterioasă de a accesa informații care nu sunt disponibile prin cele 5 simțuri clasice. În acest context, mintea este văzută ca o antenă care captează semnale subtile din univers, ghidându-ne fără să înțelegem de unde provine această cunoaștere. Totuși, faptul că intuiția ne poate oferi răspunsuri corecte și utile în situații complexe sugerează că există încă multe de descoperit despre modul în care funcționează mintea umană. În timp ce explicațiile științifice ne oferă un cadru de înțelegere, ele nu elimină complet misterul acestui fenomen. În ciuda progreselor științifice, intuiția rămâne un domeniu controversat și fascinant. Poate că, pe măsură ce tehnologia și cercetarea avansează, vom reuși să descoperim mai multe despre cum funcționează cu adevărat mintea umană și dacă există un al șaselea simț. Cu toate că dovezile științifice actuale nu susțin ideea că intuiția este un al șaselea simț, ele nu reușesc nici să explice pe deplin cum și de ce funcționează așa cum o face. Aceasta lasă loc pentru dezbateri și explorări viitoare, menținând deschisă întrebarea: este mintea noastră capabilă de mai mult decât putem înțelege acum? Poate că răspunsul la această întrebare va necesita o nouă abordare, o fuziune între știință, filozofie și spiritualitate.
Indiferent de concluzia la care ajungem, un lucru este cert. Intuiția va continua să ne fascineze și să ne provoace să explorăm mai adânc misterele minții umane. Rămâne doar să decidem dacă vom vedea în intuiție un simplu instrument mental sau o poartă către o cunoaștere mai profundă, ascunsă în noi toți. Până atunci, rămâneți deschiși la ceea ce vă spune intuiția, dar nu uitați să echilibrați acest lucru cu gândire critică și rațională. Mulțumesc că m-ai urmărit, pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.